Agricultorii care au avut de suferit în urma secetei din vara anului 2023 vor primi compensații din partea statului. Declarațiile au fost făcute de către Ministrul Agriculturii și Industriei Alimentare, Vladimir Bolea, într-un briefing de presă susținut astăzi. Astfel, suma de care vor beneficia agenții economici depinde de cât de mult le-a fost afectată cultura agricolă. Sumele se vor ridica în felul următor. Dacă vorbim de 60-70% de afecțiune în baza actelor, va fi 1000 de lei la hectar. Dacă e 70-80, va fi 1500 de lei la hectar. Dacă e 80-90, va fi 2000 de lei la hectar. Și dacă va fi 90-100, 2500 de lei la hectar. Declarațiile Ministrului Agriculturii au fost făcute pe fundalul protestelor organizate de fermieri. Ieri aceștia au scos utilajele agricole în stradă și au blocat sectoarele de drum Orhei-Rezina, Chișinău-Bălți și Chișinău-Soroca. Fermierii solicită acordarea subvențiilor și distribuirea motorinei donată de autoritățile române. În cadrul briefingului de presă, Ministrul Agriculturii a dat asigurări că motorina promisă va ajunge la fermieri, însă repartizarea acesteia durează, pentru că Republica Moldova nu are unde depozita combustibilul. Toate depozitele petroliere a Republicii Moldova au fost privatizate, vândute și statul Republica Moldova nu are nici măcar 2 canistre în care să-și depoziteze motorina, nu că rezerva națională, înțelegeți? Între timp, agricultorii își continuă protestele. Deja a doua zi, fermierii protestatari au blocat frontiera moldo-română.